Bună seara, stimați telespectatori ai postului local de televiziune Capital TV. Iată că ne în fața unei noi emisiuni, după o absență de Sfintele Sărbători de Paști de o săptămână. N-am confundat tehnica, știința, politica, energiei cu Sfintele Sărbătorii, credința și tradiția în acest punct de vedere, Înviera lui Hristos. Și ne întâlnim astăzi și am deosebită plăcere mai întâi să vi-l prezint pe invitatul meu, după cum spuneam și în preambulul acestei emisiuni, considerând un ciclu încheiat de invitați, de emisiuni, am făcut un rond pe primul meu invitat ca și în calitate de moderator pe care m-am luat acest post de televiziune, domnul profesor universitar Radu Sorin. Și vom încerca să abordăm o tematică din enunț cunoscută, arhicunoscută, dar nedeslușită încă, rămasă încă în stand-by din partea politicului și pentru a nu se înțelege și poate mulți se așteaptă ca prin prezența domnului Radu Sorin să discutăm despre un alt gen de politică. Nu, în această emisiune vom discuta ceva de politica energiei, care este strâns legată cu sectorul energetic, despre geopolitică, ce se întâmplă la granițele României referitor tot de resursele energetice, conflictul Ucraina-Rusia, în care și noi indirect sau direct suntem implicați, vom desluși cu domnul profesor și vom dezbate această temă. Rămân ca ulterior să dezbatem, că e foarte interesant să reluăm scenariul acestei episoade, acesta pentru a vă face cunoscut și pentru a vă da un aport măcar moral asupra viitoarei strategii energetice a României, care de să se prefigureze și care, ca și o cauză foarte importantă, această instabilitate politică de asta dată în sensul adevărat al cuvântului, se face întârziată și vom discuta și despre acest aspect. Domnule profesor, de început aș vrea apropo, mai îngăduiți-mă câteva secunde, sunt genericul emisiunii, am dat o tematică la emisiune, dumneavoastră un politic, pe lângă faptul că sunteți un tehnician, un cercetător științific, un cadru didactic recunoscut, sunteți și un politician și am zis să împăcăm ambele probleme și am spus, mi-am permis să spunem, politica și energia se amestecă, dar nu se înghit. Vom vedea despre ce este vorba și vom traduce pe parcursul emisiunii această zicală care e foarte, foarte adevărată și foarte diferit interpretată în diferitele țări ale lumii. Mai puțin la noi, care din păcate strategia nu există, tot din această sintagmă. Și de început aș vrea să vorbim despre rolul carbonului ca resursă energetică la nivel global. Ne axăm după aceea la nivel intern, la nivel național, la nivel local, UILA, perspectivele dezvoltării sale și susținerii în continuare a sectorului energetic românesc. În ce condiții? Vă rog, domnule profesor, și promit că să mă abțin cât de mult pot să vă las să vorbiți liber, vă rog. Bună seara dumneavoastră, telespectatorilor noștri. Mulțumesc pentru această invitație de a discuta o problemă atât de importantă pentru România, pentru Europa, pentru întreaga lume, acea energiei și, nu lipsit de importanță, o problemă foarte importantă pentru Valea Jiului. Pentru că energia este de mai multe feluri și anume energia pe cărbune, energia, mă rog, bazată pe combustibil solid, cum ar fi cărbunele, bazată pe alți combustibili fosili, gaze, petrol, nu știu ce, bazată pe energia eoliană, bazată pe hidro, energia solară și din deșeuri. Cred că este o perioadă în care, dacă ne gândim numai la evoluția mondială a cărbunelui, în ultimii 10 ani, marile țări producătoare de cărbune au crescut producția ajungându-se față de anul 90 la o producție de 1,5 ori mai mare la nivel mondial,
Producătorii mari, cum am spus, Statele Unite, Rusia, China, India, Africa de Sud și Australia, au mărit producțiile. De ce? Pentru că, deși această energie bazată pe arderea cărbunelui în aparență este poluantă, totuși tehnologiile moderne dezvoltate în ultimul sfert de secol au dus la reducerea acestor emisii, în special a celor care sunt anexe la emisiile de bioxid de carbon. Tehnologiile pentru captarea și stocarea bioxidului de carbon sunt în fază de cercetare, urmând ca, datorită costurilor, să nu fie deocamdată aplicate, dar să aibă șanse pe viitor de a fi aplicate. Mai este o altă problemă pe care lumea trebuie să o înțeleagă, și anume o problemă care este și în țara noastră și în întreaga Europa, este aceea că noi am defrișat foarte mult pădurile. Și aceste păduri, de exemplu, erau cele care absorbeau o mare cantitate de bioxid de carbon și o foloseau în procesul arhicunoscut de fotosinteză, iar această poluare, între ghilimele, era diminuată. De exemplu, dacă locuim un hectar de pădure, am discutat de nu de mult cu colegul meu și prietenul meu, profesorul Buia Grigore, vis-a-vis de aceste fenomene, un pasionat de asemenea al problemelor geologice și ale energiei. Un hectar de pădure, de exemplu, și cu care am scris împreună niște articole și cărți despre ecologie și protecția mediului, am văzut că dacă un hectar de pădure este tăiat și este înlocuit cu un hectar de cereale, de exemplu, acest hectar de cereale absoarbe de 5 ori mai puțin bioxid de carbon decât un hectar de pădure. Dar o întrebare subtilă, domnule profesor, îmi permiți. Dar dacă înlocuim cu un hectar, 1,5 hectare, cu un câmp de stat pentru eoliene, la sursă regenerabilă, ar fi o soluție? Nu este nici această soluție. Că de asta a apărut și s-a dezvoltat atât de mult, pentru că, vezi, doamne, să se înlocuiască energia poluatoare cu emisii de gaze și efect de seră, precum este energia prin arderea cărbunelor, cu energia verde, și a dat un impuls mai mult decât a fost programat. Energia eoliană, pe de o parte, este, în primul rând, este limitată. Este limitată legal. Și legal. Că în realitate e funcție de de posibilitățile unor țări, dar și ca curenți de aer. Pentru că în anumite zone dintr-o anumită aplicare, țară, ca mod de aplicare, nu putem amplasa oriunde aceste mori eoliene sau centrale eoliene. Ba mai mult, să știți că studiile recente arată că și aceste centrale eoliene sunt poluante. O primă poluare este aceea prin vibrații și prin transmiterea unor unde care distrug specii de plante și mai ales specii de animale, de viețuitoare mici. Deci sunt studii care au arătat că în anumite zone au distrus colonii de lilieci, au distrus colonii de păsări. Și o să întrebe cineva cu ghilimele de rigoare, nu vreau să jignesc pe nimeni, necunoscători, bun, și ce rozătoare, niște lilii, niște dare, distruge ecosistemul. Mai facem noi acum teoria ce înseamnă au legătură rolul ei. Bineînțeles. Toate acestea au legătură între ele. Dacă dispar păsările, înseamnă că se mulțesc exagerat anumite insecte, ce se distrugă anumite recolte și așa mai departe. Dacă distrugem lilie și ei mănâncă insecte, sunt după aceea dăunătoare sau care ar putea fi dăunătoare dacă se mulțesc exagerat. Poate păsările și liliecii sunt surse de hrană pentru alte animale. Iată, deci, acest circuit al naturii firești este perturbat destul de mult și de aceste câmpuri eoliene care aparent sunt... Bineînțeles, într-o oarecare, într-o măsură mai mică. Eolienele, de exemplu, centralele eoliene, față de aparența poluare cu emisii de gaze la arderea cărbunului și cu dioxid de carbon. Dar dacă eu aici aș vrea să atragăm odată un nou subiect, pentru că în cursul zilei de astăzi un prieten și un coleg de studio, într-o altă emisiune,
își punea niște, sub forma unui paradox, întrebarea de ce anumit producător, cum ar fi hidroelectrica, produce, când produce mai mult în vârf, li se plătește la valori cel mai mare și pe bună dreptate, și de ce nouă, când producem și noi cel mai mult și putem, când nu produce hidroelectrica, când nu mai plouă afară, nu li se plătește la prețuri mici. Și ar fi explicații, de asta am vrut aici să ajungem, fiecare susținută cu certificate vers și ceea ce la noi, da, o să reluăm asta mai în aprofunzime, întrebarea mea era faptul că emisiile acestea poluatoare, deci de gaze, păi tot vine, și aici să știți că vreau să vă dau dreptate și să arătăm telespectatorilor că creșterea aceasta a rolului cărbunelui în producția de energie este justificată. Citeam recent un articol de actualitate și sunt cunoscut, Asia, prin China, participă cu cele mai mari producții și se preconizează ca în 2030 două treimi din producția necesară de energie va fi dată pe cărbunii importați din Asia. Deci, da. Atenție, țările producătoare de... În primul rând, China și apoi India. Dar de ce ei nu mai fac probleme și de ce caută, cum spuneați dumneavoastră, suntem condiționați noi, țările astea mai mici, și pe bună dreptate, poate, de tratatele acestea internaționale de protejarea mediului, China nu este... care sunt cei mai mari, da, exact, cei mai mari poluatori, forțele lumii, de aia și permisă, dar de ce China, ca o explicație, iarăși, n-a făcut investiții la noi în energie, în huilă. Unul dintre motive este chiar acesta, nu le convine jocul ăsta cu respectarea tratatelor, printre alte motive. Acum, dar vis-a-vis de investițiile chineze, ele sunt în curs de negociere. Da, da. Aici, mă rog, problemele sunt un pic mai complexe. Nu știm în ce măsură, acum doar cei care negociază cunosc mai bine problema, nu știm în ce măsură doresc să lucreze cu oamenii noștri, cu câți dintre oamenii noștri. Investițiile, în mod normal, ar trebui să fie făcute de o bancă foarte mare din China, care este cea mai mare bancă din lume. Dar ei probabil cer niște garanții de stat. Exact. Sau, iar energia aceasta, să vedem care se produce, unde va fi folosită. Eu am avut discuții cu fostul director general al complexului energetic Hunedoara, domnul Andronache, care acum este subsecretar de stat, și am încredere în modul în care va gestiona în continuare această problemă. Am văzut ideile noului director general interimar, domnul Niculescu, care a venit cu câteva idei și soluții pentru producerea de energie atât la Mintia cât și la Paroșeni, în care cărbune din Valea Jiului, și asta mă bucură, joacă în continuare un rol important în producerea de energie, gândind de asemenea faptul că grupuri de la Mintia să producă energie din deșeuri. Din deșeuri. Și acum sunt gropile mari de deșeuri, o groapă la... Biomasă. Da, și biomasă, dar și deșeuri de altă natură. Pentru asta le trebuie schimbați grupurile respective. Da, da. Este vorba de o firmă suedeză, dar am văzut că sunt și firme franceze care agrează această idee, să ardă toate deșeurile acestea care până la urmă trebuie undeva plasate și decât să fie plasate, ele pot fi folosite ca energie. Numai pentru întreținerea arderii și pentru arderea completă a acestor deșeuri care vor fi aduse din județele limitrofe Alba, Caraș și Arad, trebuie folosită la huila din Valea Jiului, dar o huilă de calitate, o huilă spălată, probabil și bine sortată și spălată la preparație și apoi pusă în aceste sisteme de ardere sau cazane de ardere. Deci informația că am preluat-o și eu, dar nu se înțelege de către telespectatori că așa alternativa cărbunului, la în paralel se va merge separat cu grupuri. Deci un grup care merge numai pe cărbune
Și probabil un grup sau două grupuri care folosesc cărbunele pentru întreținerea ardei și pentru ardere deci completă. Deci în combinație, alternativ, deșeurile. Nu una fără alta, pentru că nici cantitativ și să luăm deșeurile altora și nu ale Văii Jiului, să în loc să substituie cărbunele nostru, iar nu-i convenabil pentru noi. În primul rând luăm deșeurile județului Hunedoara și luăm județelor limitrofe, dar nu cred că vom putea la acea dată când se tehnologizează aceste grupuri, să dăm atâta cărbune din Valea Jiului cât este va fi necesar pentru grupurile respective. Și cam am înțeles de 300-400 de megawatți în noul grup care iată va de fi ce eu am încredere în acest export de această furnizare de cărbune în continuare către complexul energetic Hunedoara. Ba mai trebuie să luăm în considerare și faptul că o idee inițială de a trece cu un grup pe gaz la termocentrala de Amintia nu mi se pare la ora actuală viabilă, pentru că nu știm în ce măsură prețul gazului importat din Rusia va mai fi la cotele de acum o lună, de acum două săptămâni. Situația din Europa de Est, în care ne aflăm și noi și pe unde trece conducta de gaze care vine din Rusia, deci Ucraina, este incertă. Rusia poate oricând mări prețurile la gaz sau poate să nu mai furnizeze gaz pentru Europa de Vest și ca atare implicit pentru noi și atunci trebuie să fim pregătiți să suplimentăm necesarul de energie care era dat pe gaz cu resursele care le avem. Pe lângă cele hidro, noi avem resursele energiei pe cărbune. Și de ce spun pe lângă resurse hidro? Pentru că resursele hidro, așa cum ați specificat și cum am spus și cu altă ocazie, ele nu pot fi constante. Ele țin cont de debitele de apă pe care le avem și care le putem acumula în cursul anului. Dacă avem un an mai secetos, energia produsă de marile hidrocentrale, nu vorbim de microhidrocentrale, trebuie compensată tot cu cea pe combustibili fosili. Deci iată rolul care îl văd eu deloc de neglijat al cărbunului din Valea Jiului și acest rol al lui trebuie să fie înțeles de toți factorii care au influența asupra producerii energiei în România ca energie strategică și ca energie până la urmă sigură și din punctul meu de vedere cu cele mai mici pericole deocamdată de catastrofe, cum ar fi energia bazată pe uraniu, energia atomică, nucleară sau chiar și alte energii, așa zise, neconvenționale și mai puțin poluante, care până la urmă se dovedesc poluante. Haideți să ne gândim ce înseamnă efortul numai pentru producerea celulelor fotovoltaice care se folosesc la obținerea energiei solare, unde sunt utilizate cam până la 50 de elemente rare. Radioactive. Nu neapărat, nu numai radioactive, elemente rare, al căror cost de exploatare la ora asta este foarte ridicat. Și a căror existență și a căror resurse sunt limitate pe plan mondial. Vreau să vă spun că făcând o paranteză, devind un pic de la acest subiect, progresul tehnologic în domeniile de vârf se dublează cam la 10 ani. Un telefon mobil pe care îl avem și îl folosim în fiecare zi conține în el 52 de elemente rare sau elemente cu a căror extracție înseamnă eforturi colosale din punct de vedere financiar. Iată de ce nu numai producerea acestor elemente este pe de o parte necesită energie,
dar și energia care să fie folosită pentru realizarea tuturor acestor elemente trebuie să provină din alte surse de energie. Nu ar fi rău ca și consum, asta ar fi un mod de a crește energia, sigur. Plastic vorbind. Mai avem câteva secunde și primul calop cu lauda de rigoare, că nu v-am întrerupt și poate să spuneți singurii care m-ați captat atenția, dar adevărul greu al dezbaterii va veni după prima calup de publicitate și vom lua din nou pe rând ce înseamnă China pentru România, promisiunile făcute, ce înseamnă mixul între cărbune și energie energeticien, ce înseamnă gazul, ce înseamnă hidro și celelalte resurse, să înțeleagă și telespectatorii și să arătăm ce ne va aștepta. Vă rog, pauză publicitară și vom reveni. Revenim din nou în studio, în direct, la emisiunea Focus Capital, împreună cu invitatul meu din această seară, domnul profesor Radu Sorin, și vorbeam, a făcut un remember destul de întins, de autocuprinzător, referitor de resursele energetice actuale existente la nivel de țara noastră, cu referire la expres la huilă, la cărbune, și chiar am început cu China, cum s-ar zice, la nivel global, cărbunele, care e puterea economică și într-un material, China, prin lipsa resurselor sale, este aspirator de resurse ale lumii. De ce spun chestia asta? O spun pentru că, domnule profesor, trebuie să dăm un răspuns de ce spuneați că sunt în tratative. Discuțiile s-au cam epuizat cu partea chineză, probabil să salvăm pe politic, la nivel politic, de asta dată, chiar național, promisiunile făcute. Am fost foarte entuziasmați și în final am rămas la câteva exporturi de capete de animale și la nivel de zootehnie, însă cu mineritul a cam dat chis. De ce? Păi da, cred că logica, dacă am început și trebuie că telespectatorii cred că s-au prins, își dau seama că, domnule, pe dacă ăștia sunt o forță în dețin cărbune, ei veneau probabil mai mult pentru termocentrale. Deci și la noi, și mai ales că investesc, de exemplu, la Rovinari sau la Turceni, aici la Rovinari. La Rovinari vreo 50 de milioane de euro, în 500 de milioane de așa, pentru repunerea în funcțiune modernizată a unui grup pe cărbune. Deci pe lângă aspectul de a fi o piață necompetitivă pentru ei, pentru că, să fim realiști, la nivel de huile, și asta am declarat în toate emisiunile care le-am parcurs, dezbatere că l-am avut, și este considerat ca resursă națională, cehu, există un producător de energie vulnerabil, care acesta impune, pe lângă o retehnologizare continuă, investit, și aici o să discutăm ce înseamnă credite promise de la credit furnizor, dacă sunt viabile, ce înseamnă ele, în ce măsură se pot fi implementate, cu ce succes, în condițiile în care noi ne retehnologizăm, în condițiile în care, în sensul de a diminua emisiile de gaze cu efect de seră și dioxidul de carbon, și în condițiile în care reducem cheltuielile la gigacalorie, la tona de cărbune extras, în vederea reducerii pentru piața liberă a prețurilor la energie la nivel național. Piața opcum, că piața reglementată, o să avem timp și prin paranteză să înțeleagă telespectatorii, vom spune cele două piețe. Reglementată, care se face de Agenția Națională de Resurse și spune Agenția Națională de Resurse, scuzați, Autoritatea Națională de Reglementare a Energiei, așa, și ne dă pe lângă energia, atât la sută dumneavoastră produceți anul acesta, reglementat, la prețul acesta. Deci, indiferent de cheltuieli și asta, el n-acceptă. Dar după ce s-a epuizat această reglementare, intrăm pe piața opcom, așa, și la care furnizorii, care e cel mai mare furnizor de energie, și o să facem o comparație cu lignitul, care ei participă la bursă, și nu mai fac o paranteză, numai săptămâna aceasta ei participă cu 1,5 teravați
pot să vândă pe piață la 180 de lei megavatul, 3%, 3% însemnând 1,5 din 50 de megateravați cât are necesarul producție, care practic noi am, într-un an de zile am dat UILA reglementat 3% în 2012. Și aia că te îi dau în săptămână, doar într-o săptămână. Și lor le cumpără această energie Tinmar, cea mai mare Ind, condusă de un oarecare Oancea, oarecare pentru mine. Nu știu, poate dumneavoastră, poate vi se pare mai cunoscut, da? Bogdan Oancea, care acesta a zis că le oferă 100 la nivel de acțiuni. Asta este pe piața bursieră, asta este Opcom. Ori noi aici, normal că erau nedumeriri de ce atunci când producem numai noi cărbunele, și noi, adică mai mult lignitul, ne dă prețurile cele mai mici și de ce atâta era piața, atâta era neintervenția guvernului. Se terminase piața reglementată și la hidro, la hidro, care acum îi merg pe piața reglementată și mai este o mare cauză. Și cu asta eu termin și nu vreau să fiu subînțeles greșit, dar vreau să niște explicații pertinente. Vreau să se înțeleagă că în acest preț intră și valoarea certificatelor verzi la energia regenerabilă. Energia hidro este o energie regenerabilă. Valoarea prețurilor certificatelor verzi care o face furnizorul. Furnizorul care este Transelectrica. Ei, care am mai spus și cu atâta emisiuni, mecanismul este, dă gratuit certificate verzi producătorilor, aceștia sunt obligați, furnizorul de energie, să le preia prin lege, așa, și să le își amortizeze cheltuielile cu vânzarea energiei și cu aceste certificate la niște prețuri colosale, mari. Da, da, da. Noi aveam și noi prețuri mari la energie pe piața liberă, când aveam acele certificate de emisii de gaze cu efect de seră, care mi s-au scos, s-au redus. S-au redus. Ăștia nu mai aveam posibilitatea, ca și ăștia cu certificatele verzi, să ducem la prețuri mari. Decât pe ce este reglementat. Dar reglementat e maxim 5%, noi ne-am epuizat stocurile cum ar veni. Asta cu o explicație și nu asta dacă mai vreți să mai aprofundăm. Aici, poate dintre ascultătorii noștri, un număr mai mic dintre dumnealor cunosc aceste fenomene care se petrec la nivel național și internațional, și de aceea poate este mai important să spunem mai pe limba dumnealor că dumnealor simt așa. Am intrat, eu vreau să am loc de muncă, să intru în mine. Ok. Știți? Nu vă spun de ce. Ok. Că am discutat cu asta este din problema următoare, dar oricum o destrușeam. Unde ne situăm unde noi? Ne situăm Uila. Aici. Uila, da. Exact. Ce înseamnă retenul? Pe oamenii din Valea Jiului și oamenii din județul Medoara, din cadrul care, mă rog, până la urmă lucrează în cadrul acestui complex energetic, interesează, domnule, mai avem locuri de muncă, interesează să dăm producție în așa fel încât să-și păstreze și locurile astea de muncă puține câte sunt ele în Valea Jiului. Și, bineînțeles, și energeticienii, deci producătorii de energie, efectiv, angajați la cele două termocentrale, să vadă ce perspective au și ce șanse au de a continua să producă energie, fie cu cărbune de aici, fie cu cărbune din altă parte, sau cu retehnologizarea grupurilor energetice. Făcând la ora actuală o analiză economică, se pare că nu este așa de simplu ca acest complex energetic în Medoara să fie viabil. Și atunci, sunt mai multe scenarii care se pot realiza, împreună cu colegii de la universitate și cu specialiștii de la complexul energetic în Medoara, da. Am căutat să realizăm vreo 3-4 scenarii bazate numai pe Huila, dar printre care cel mai bun pentru a continua activitatea este retehnologizarea și investițiile în retehnologizare, atât la minerit cât și la partea de producere a energiei. Iar o soluție pentru care este nevoie de voință politică, și pentru ca să ai voință politică trebuie să avem stabilitate politică, este aceea de a realiza câteva mixuri energetice la nivel național. Adică să avem și hidro, energie produsă de către hidrocentrale și energie produsă de către termocentrale sau de centrala nucleară de la Cernavodă, în așa fel grupate pe niște complexe energetice în care să fie cuprinse atât, de exemplu, și cele din bazinul Olteniei.
să avem nu numai complexul energetic Oltenia, în cadrul complexului energetic Oltenia să fie și câțiva producători de energie hidro. La fel și în cadrul complexului energetic Hunedoara să mai avem 2-3 producători hidro și cei mai apropiați ar fi Luma Retezat. Asta ar fi un scenariu, nu? Asta e cel mai bun scenariu de toate cele existente. Spuneți-le pe toate 2-3 și le analizăm. Deci dacă, și de ce? Pentru că atunci am putea livra pe piața energiei la un preț la care să fie convenabil, să spunem, pentru toată pentru lumea. Noi. Pentru noi, în primul pentru rând. Pentru România, nu. Și o să vin cu niște argumente, nu pentru profesor. România. Spuneți-vă celelalte două scenarii. Mă gândeam pentru... Pentru piață. Pentru piața pentru românească. Piața. Deci, acum trebuie să luăm în considerare ceea ce nimeni nu ia în considerare, că la hidro investițiile au fost făcute înainte de 89 și noi mergem cu acele investiții, adică noi nu mai trebuie să amortizăm acele investiții, ele sunt amortizate. Și atunci noi producem energie pe niște investiții care au fost făcute, dar de care nu mai ținem cont. Dacă ne-am face acum, vedeți că sunt câteva salbe de hidrocentrale care actualmente necesită niște investiții foarte mari. Deci, primul scenariu, dacă merge în continuare așa, este un scenariu în care s-ar putea să ne se ceară insolvență. Al doilea scenariu, în care încep retehnologizările și cu efortul de creșterea producției și productivității muncii atât la exploatarea huilei, cât și la producerea de energie electrică, ar putea duce înspre un echilibru în ceea ce înseamnă prețul de vânzare a energiei electrice. Da, suntem obligați. Este o întrebare pe ecran, mai nou, da? Cu tehnica nouă. Domnul Pârlea de la Petril, cunoscut participant la aceste emisiuni, îl salutăm și pe această cale. E o întrebare mai lungă, mai sofisticată, cu iz de ce marile forțe, puterea ale lumii își permit să nu semneze tratatele de mediu, a se înscrie la condiționările care, spuneam și înainte, e scrisă și țara noastră și alte țări europene, cum ar putea Parlamentul European să stopeze acest lucru și pentru a reglementa distorsiunile acestea majore ale pieței energetice ale Parlamentului Uniunii Europene. Păi eu cred că un răspuns scurt, că sunteți invitat, da. Este printr-o altă lege a producerii energiei în Uniunea Europeană. Deci o lege a energiei și o lege a minelor în Uniunea Europeană, prin care să poată fi controlate aceste firme europene care produc în țări sau deversează energia în niște țări care nu respectă acest protocol de la Kyoto. Deci este vorba despre firme care merg după neprotocoalele, practic, după legislația a americanilor sau a chinezilor, care nu sunt semnatari acestor protocoale și sunt reprezentate în Europa. Exact. Și ăștia fac o concurență, practic, care ar veni neloială. De ce aia pot și noi nu putem? Neloială, nu deci, numai... Deci, prin reglementări, cum spuneați dumneavoastră, la legislație, dar referitor de Parlamentul European legat de Europa. Mai periculos este Parlamentul, un Parlament și o legislație la nivel mondial, unde fără glume și fără se periclitează foarte mult clima și nu numai clima, atâta dezastre care pot apare prin continuarea de către aceste state nesemnatare ale acestor protocoale și ne ducem în prăpastie. Este și asta. E protocolul de la Kyoto, numai că unii nu l-au semnat. Păi, am vorbit despre el și nu s-a semnat, dar trebuie reglementat. Trebuie reglementări făcute. Dacă aceste țări, mari puteri mondiale, nu doresc să-l semneze, numai dacă pot fi constrânse sub altă formă. La în cadrul Uniunii Europene sunt reglementate, sunt legile pentru producerea energiei și legile care să reglementeze atât nivelul de poluare, certificatele verzi și așa mai departe, după care s-a făcut legislația românească în conformitate cu legislația europeană, dar ambele pot să suporte îmbunătățiri, este normal, dar ceea ce vreau să vă spun, că
legislația europeană trebuie să fie mai fermă pentru că aceste activități se desfășoară în cadrul unor țări din Uniunea Europeană, respectiv Germania, și care defavorizează nu numai firmele din alte țări, ci chiar unele firme germane. Chiar unele firme germane. Și nu numai legat de poluare, de echilibru ecologic, ci chiar de piața, de energie, de energie a țării, a Germaniei, cât și a Europei. Și de aceea o altă contraofensivă, o măsură contra acestor pericole, care le-a sezizat bine telespectatorii, mulțumim pe această cale, ar fi aceea de independență a fiecare țări la nivel de energie. A le exclude din lanțul ăsta comercial și pentru aceste nerespectări la aceste reglementări. Asta ar fi iarăși o soluție. În primul rând trebuie să fie o independență energetică a Uniunii Europene. Și apoi este greu să aibă fiecare țară independență energetică, pentru că sunt unele țări mai sărace din punct de vedere al resurselor, să spunem Bulgaria, să spunem Grecia. Domnul profesor, dumneavoastră tot o dați cu mixul, haideți acum să intervenim, dar vă promit că după pauză puteam exporta în aceste țări, nu numai noi. Dar să exploatăm noi. Să nu se mai gândim la Bulgaria, care mai puțin, să-i lăsăm și păi să vină la noi. Să le dăm noi bulgarilor și cu aceasta facem un export de energie și facem bani la bugetul statului. Noi putem exporta în Bulgaria, în Grecia, care sunt aproape de noi. Dar spuneați de independență. Independența energetică a Europei. Nu mai puțin. Nu, că până acum suntem în Europa noi. Noi depindem de Europa. Noi, independența țării României, haideți că reluăm subiectul după pauză și să clarificăm... Da, am revenit din nou în studio și înainte de a aborda, domnule profesor, o întrebare pusă, și am zis că nu facem politică, dar subtil o să răspundem la ea. Aș vrea să ne întoarcem puțin la vorbirea dumneavoastră despre mixul energetic. Noi am discutat și am dezbătut cam în fiecare emisiune. Și practic a demonstrat că mixul a fost și pe timpul lui Videanu, hidro cu termo, și s-a văzut că a fost un chis total. De ce? Pentru că a citit materiale economice, macroeconomie, și chiar spunea, nu ne gândim la noi, strategia unei națiuni de piața de energie românească, la cărbune, să ne fie nouă bine, sau, mă rog, atunci când ne secetă, la hidro, să le fie lor bine prin cărbunele nostru, nu. Trebuie și guvernul ANR, această Autoritate Națională de Reglementare, ei analizează piața și sectorul economic din punct de vedere al prețului. Ori un preț mare produs prin cheltuieli mai mari de către cărbune, adunat și împărțit la doi cu prețul mai mic produs cu ăsta, dă o medie care efectiv dereglează prețurile care e mai mare sau mai mic. De aceea trebuie să fim foarte bine, să nu de multe ori să transmitem celor care în domeniu a filozofa în acest sens, de a ne vedea numai sacii noștri puși în căruță, pentru că trebuie să ne legăm de problema care chiar ne arde și chiar este, nu este întâmplătoare. Noi, da, suntem recunoscuți, suntem clasificați ca producător vulnerabil pe acest mix, că există la nivel național un mix. Mixul care este cu particioare independentă, al fiecărui producător de energie, dar cu monitorizare, forțare, monitorizare directă, și chiar se spunea și s-a declarat și s-a recunoscut pentru vârfuri, atingerea de vârfuri de reglementare, de reglare a sistemului energetic național, este huila din Valea Giului. De aceea și la cantitate practic relativ mică pe care parțin la sistemul energetic național, el trebuie să devină rentabil, să ne ajute practic să devenim cât de cât rentabil. Dar ea să existe ca și o resursă strategică. Deci asta apropo de mixul corect, energetic. Numai câteva elemente aici. Odată,
menținerea unor capacități de producție aici și a unei energii produse pe Huila din Valea Jiului, așa cum am spus, este o sursă de energie strategică. Corect. Da. Mai mult, această energie produsă creează locuri de muncă, da? Locurile de muncă înseamnă niște bani care intră tot la stat. S-am vrut să facem subtil, să nu mai vorbim de protecția socială, hai să vorbim despre... Nu e protecție socială, este o realitate. Ca să nu se crede că facem acum campanie Nu facem nicio campanie, dar asta au făcut... Suntem peste Huile. Ok, vorbim despre politica energetică din punct de vedere al prețurilor. Este o energie strategică și trebuie să meargă. Ok. Aparent noi nu suntem rentabili, dar până la urmă tot acest circuit economic care înseamnă bani la stat și așa mai departe, merge. Să vedeți că, și fac o paranteză și o paralelă cu Polonia. În Polonia, așa zisă energie termo, este foarte bine dezvoltată și acolo subvenția este mascată. Degeaba, noi zicem că nu trebuie să subvenționăm. Trebuie să subvenționăm, numai că polonezii au găsit o altă soluție de subvenție mascată. La retehnologizare, statul încurajează uzinele producătoare de utilaj minier. În ce sens? Că pentru export aceste utilaje se vând la prețurile de pe piața mondială, iar pentru import. Minele, pentru import se vând la jumătate de preț la minele care... Ok, mi se pare corect. Da, deci este o protecție mascată atât a uzinilor producătoare de utilaj minier, cât și exploatării resurselor de cărbune din Polonia. Deci iată că acolo s-a găsit o soluție. Poate trebuie să reflectăm și noi, să vedem cum putem... Haideți să răspundem la întrebarea aceasta. Să rezolvăm acest lucru. De ce guvernul nu aprobă bugetul la minele viabile? Deci... Bugetul care la minele dumneavoastră, să spunem, neviabile, care bugetul de venituri și cheltuieli, care am înțeles că este zero, că deci nu s-a câștigat, dar nici nu s-a făcut pierderi, față de bugetul de la minele viabile, care a fost returnat de vreo două ori, refăcut, pentru că a ieșit negativ. Se aude că PSD-ul vrea să ne ia din drepturile minerilor la noul contract colectiv de muncă, deși noi i-am votat. Mă rog, acum pot să vă răspund. Așa spune. Vă rog, asta este părerea colegului nostru și noi care trebuie să răspundem. Deci bugetul la minele neviabile a fost aprobat săptămâna trecută, la neviabile, a fost aprobat săptămâna trecută, miercurea în ședință de guvern. Mi se pare că trebuie publicat zilele acestea în monitorul oficial. Tot la fel, a fost votat și bugetul pentru minele viabile, numai tot se așteaptă acum să fie publicat în monitorul oficial. Deci s-au aprobat. Și ca atare, negocierile pentru nou contract de muncă nu puteau începe până nu se aproba bugetul. Dar mi se pare corect să dimensionezi ceva dacă nu ai exact. Nu știi despre ce. Și cum bugetul propus în mare a fost aprobat, cel propus de către Complexul Energetic Hunedoara a fost aprobat cam în forma în care a fost propus, doar cu mici modificări care sunt nesemnificative. Eu cred că în această săptămână sau în săptămâna viitoare vor începe, am discutat și cu liderii de sindicat, vor începe negocierea contractului colectiv de muncă, iar contractul colectiv de muncă se dorește de către sindicate ca să fie același atât la minele viabile, același la minele viabile, cât și la minele neviabile, pentru a nu crea o diferență între activitatea minieră care desfășoară cei de la unele mine față de ceilalți. Deci eu cred că este o soluție corectă, în așa fel încât și minerii de la Petrila, ca și cei de la Uricani, să aibă același contract colectiv de muncă semnat cu cei de la Lupeni sau Mixul Complexul Energetic Hunedoara a fost o soluție? Există era o altă variantă? Sau? Deci, pentru situația de acum 2 ani, era o soluție. Este o soluție. Și așa cum este o soluție și este echilibrată și cea cu Complexul Energetic Oltenia. Adică? Și acolo s-a făcut această unificare a carierelor cu termocentrale. Am văzut că aveți rețineri sau aveți n-am ceva? Nu am rețineri, din potrivă. Deci acest complex energetic Hunedoara
este bine că s-a făcut. Trebuie să găsim soluții, să găsească specialiștii și de acolo, și cu specialiștii din afară, că sunt de la Universitatea din Petroșani, că sunt specialiști în domeniul energiei din alte părți, soluții de rentabilizare a deci activității complexe. Deci, că s-au auzit voci, urmăresc și mass media, citesc, mă informez, că ar fi suspectat, cu ocazia asta vreau să-și anunț în direct, nu că vreau să-mi fac și sper să își țină promisiunea domnul director nou general că va fi, să dea un drept la replică, uitați și întrebarea care a apărut pe ecran, probabil de întrebări din partea mea o să fie foarte multe, au existat suspiciuni, mintia, merge de pe cont propriu, fără cărbune, de la noi, se preconizează, dumneavoastră spuneți aici și fără să aprofundăm, se subînțelegea, dar ați spus că pentru a da scânteie, la cărbune mai băgăm niște deșeuri și un gaz de la ruși, nu, că nu o să mai vorbim de ruși, apropo de independență, peste câteva timp nu o să mai vorbim, că nici acum nu vorbim de ruși, mai avem 3-4-5% din 15%, este cea mai singura, printre singurele țări din acest lanț estic, care nu mai importăm atât de mult de la... De ce? Pe de-o seamă că și consumul s-a redus, dar pe de altă seamă încă mai sunt... Prețul e mare. Prețul, mă rog, normal, odată când angro, când dai 10 miei, cer mai puțin ca cioban decât când dai 3 miei, normal că se-ți amortizez cheltuielile mai mult. Dar problema este, apropo de independență, aici am făcut o înjuncțiune, de asta se cere și independența noastră, pentru chiar și consum mic, să exploatăm și sunteți adeptul gazelor de șist, și ia uitați-vă conflictul actual, de unde pungești, mai nou de câteva zile, s-a cam dat mâna, s-a acceptat și de primăriile, care o să dau un citat frumos care mi-a plăcut, că dacă vor continua opozant asupra strategiei românești, România nu se va îndrepta spre o strategie și spre o industrie dezvoltată energetică, spre un dezastru energetic. Apropo, titlul emisiunii, de ce la noi înțeleasă altfel politica și energia și de ce în alte țări mari ale lumii, printre care și Rusia, și facem câteva paranteze să spunem, politica se încunună. Practic, deși ele nu se suportă cu... Dar să înțelese altfel. De ce? Trebuie independența. O politică națională și, stabilă. Nu putem vorbi de o politică energetică... Stabilitate care este dată, cum spuneam, de politic și intern și extern, conflicte teritoriale și... Statul este un arbitru în sistemul energetic al fiecărei țări, tocmai pentru a crea un echilibru în dezvoltarea economică. Arbitru în energie. Arbitru asta, în politica energetică. Energetică. Asta este formația de jazz, cum o numeam eu, care n-are dirijor. Fiecare după urechea lui muzicală, talentul lui, basistul, saxofonistul și chitaristul și, mă rog, care sunt acele mai recunoscute, față de orchestră, unde, din păcate, mai joacă un rol important statul de dirijor. Da. Știți? Da. Mă gândesc la piața reglementată, pentru noi ca jucători vulnerabili în aparență este mai ok, este ok, dar noi trebuie să ne arbitreze mai mult, să ne monitorizeze și să ne ofere prilejuri constructive, nu numai verbale, teoretice, de a ne acorda cele 60 de milioane să ne retehnologizăm. Păi, și mintia și cele 4 mine viabile. Și aici vă rog să continuăm subiectul. Da, de retehnologizare, că de aceea am făcut paralelismul cu Polonia. În Polonia se retehnologizează și se introduc utilaje de ultimă generație, tocmai în ideea creșterii producției și a productivității. Domnul profesor, dar până atunci, că au fost vorbele astea de vreo 2 ani de zile, până se introduce utilaje, până a venit bani, până ar fi acele bănci credibile care să dea sursele acestea de finanțare, ce facem? Păi v-am spus care e problema. Am un citat polonezii, polonezii au găsit soluția asta indirect. Au finanțat sau au... Polonezii, statul polonez? Statul polonez face acest joc. Deci de a permite ca utilajele care se vând să dau întreprinderilor miniere, mă rog, de către uzine, ei cofinanțatul statul polonez. Uzinele poloneze. Uzine poloneze dau utilaje. Există de la noi, deja s-a terminat. Aia am spus. Deci ei și-au protejat pe de o parte producția de utilaje și pe de o parte producția de extracție cărbune. Stai să vă Vă rog. Că
Nu de alta, dar la dumneavoastră este de formație politic profesională. Și eu care credeam că mă felicitați după misiune că v-am lăsat cel mai mult să vorbiți. De fapt, de formația mea e foarte intensă. Eu știu, spune-ți. E normal ca specialist să aveți idei și să continuăm. Deci problema este că polonezii au găsit de mult soluția asta. Haide, domnule, încurajăm, deci investim indirect în uzine și salvăm cărbunele. Bun, au și condiții mult mai bune ca noi, să trebuie să recunoaștem. Și au cam singura resursă. Și au cam 80% din față energie, de noi care... Da, corect. 80% din energia, lor este bazată pe cărbune. Da, spuneți. Și dincolo la noi, negăsind această soluție, trebuie să găsim bănci sau... Vedeți, Uniunea Europeană nu ne poate, dacă legislația nu-i permite să ne dea fonduri pentru acest lucru. Și atunci trebuie să găsim sistemul bancar. Ne-a dat certificat de demisie cu efect de seară. E foarte important asta. Și alea au fost. Să trecem cu vederea chestia și asta. Și alea au fost. Dacă e să cerem ceva la nivel de sindicate, la nivel specialiștilor de la universitate, la nivel de administrații, la nivel de etc., zic că politică nu facem în seara asta, hai să cerem concret niște chestii ca să-i uimim pe ăștia de la guvernanți, să-i și ajutăm, să ceară și mai departe la Uniunea Europeană, domne, dați-ne certificatele de emisii cu efect de seră înapoi, cum dați la ea certificate evers diminuate într-adevăr și uitați ce prețuri le vânde în piață, energia, da. Hidro, dați-ne și nouă înapoi certificatele evers și promitem. Și ce spuneau certificate evers? La valorificarea acestora obligatorie de către consumatori, așa, toate se îndreptau și se duceau spre... Deci toate se duc la urmă în spre... ca și în Polonia, spre investiții în tehnologizare. Domnul profesor, dar până atunci dați-mi voie, vă rog frumos, să vin în întâmpinare. Și una de unde m-am uitat după articolul că l-am avut împreună și vreau să vorbim și despre asta. Eficiența constă și în găsirea unor soluții, altele de tăierea cu un abataje de transport, de bla bla bla, și inclusiv de susținere a excavațiilor subterane, chiar... Un ziar făcea notă și mă uitam așa cu surprindere, nu există TH-uri și să știe treaba. Dar există susținerea încurată, care ne-am făcut un articol împreună, dar în aceeași revistă, uitați ce scrie aici, necesitatea mecanizării exploatării cărbunii la minele din Valea Jiului, în condițiile crizei economice actuale, a impus adoptarea utilajelor existente la noile condiții de retehnologizare a unor abataje, astfel în cadrul programului de retehnologizare a unui abataj frontal de la cadrul ML. Deci am înțeles că s-au făcut readaptări, s-au scos niște utilaje din magazin de undeva uitate și inginerii, sclipitori, minieri au făcut niște împreună cu colectivul de la universitate și au proiectat, au adaptat. Deci asta e situația la noi astăzi. Până vin chinezii, până vin polonezii să investească, până vin... Trebuie să ne descurcăm cu ce avem, corect. Asta este nivelul nostru. Ce facem? Au adus utilaje care nu mai... Hai să vorbim după pauză, că ne obligă și ne sancționează, vă rog. Din nou, pentru ultima parte a emisiunii din această seară, împreună cu invitatul meu, domnul profesor Radu Sorin, un dialog, o dezbatere efectivă. Pe mine și la propriu m-a încălzit și mă bazam pe abilitatea și pe cunoștințele domnului Sorin, dar sunt atâta de multe de spus și dacă la început... Fiecare aveam ceva emoții, dar sper să în întregime. Cred că nu ne-am epuizat subiectul nici jumătate și am încercat să spunem ce despre actualitate, adică nu numai povestiri. Probabil am mai reluat multe dintre subiectele care ne ascultă, dar sub o altă formă și una dintre noile forme, cum am vrut să dau din adin și titlul emisiunii, politică și energie, se amestecă una cu alta, se întrepătrund, dar nu se înghit. Așa, de ce? Pentru că vreau să prind niște exemple, doamnă profesor, să venim să spunem ce înseamnă politica energetică, de exemplu, marile forțe ale lumii din acest punct de vedere. Și am luat trei repere. SUA. Vreau să vă spun că politica energetică înseamnă câștigarea alegerilor de către Obama și am mai spus la primele emisiuni că a invitat, într-adevăr, de vreo 14 pagini strategie energetică s-a câștigat, se spune, o mare pondere
strategia energetică a dus la un câștig substanțial în față de ceilalți contractați al lui domnul Obama, dar ce vreau să spun, în America este considerată ca ușă batantă. Ușă batantă, uitându-mă în DIX, în index înseamnă venire din ambele părți, din trecere între administrație și sectorul energetic. Nu-i foarte întâmplătoare problema asta. Continuăm mai departe în Rusia, de exemplu, e foarte interesant și aici, în Rusia, și aici putem să extindem poate într-o emisiune întreagă și să dăm și noi energeticieni între ghilimele și poate neghilimele și mai adevărat ingineri mineri, ceea ce suntem eu și dumneavoastră electromecanic, conflictele care nu sunt întâmplătoare și citeam de unez într-un material de specialitate strict economic, că de exemplu, cum să fie altfel când teza lui Putin de doctorat a fost energia ca sursă politică. Teza de doctorat. Și de ce să nu spunem? Pentru că practic se urmărește o instabilitate accentuată, pentru că Rusia, prin această politică care o duce asupra Ucrainei și a întregii Europe și a lumii, vor să stabilească că ei sunt mari deținători de resurse, ei vor să nu se schimbe și să își reorienteze celelalte state spre gândirea lor, ceea ce înseamnă producător de energie, ceea ce înseamnă consumator de energie, dar ce mai important, ceea ce înseamnă țările de tranzit, adică Ucraina. E foarte interesant materialul și pe undeva, dacă stăm și ne rumegăm, să vă spun și din asta punctul de vedere, și din păcate China, care v-am spus, în lipsă de resurse, dar cu o populație și cu o economie care dudă, așa ca ambiție, onată de regimul ăsta politic comunist, așa, este aspiratorul, cum spuneam în preambulul emisiunii, aspiratorul de resurse și cu orice preț și cu orice căi caută spre avantajele lor, din păcate la noi România doar exportul de bovine și România, din păcate, România înțeleasă politica și energia, opoziția primăriilor care până acum asupra noilor resurse pentru a crea independență, pentru chiar și un consum, pentru a exporta, de exemplu, gazul de șist. Și acum și noastră știți că am discutat împreună ceea ce însemna Pungestul, ce citând acum și dovedindu-se cu rușii, parcă un dram de adevăr noi am avut atunci când spuneam că e o mașinărie, o mânărie la Pungeștia domnilor de la Est, pentru a-și proteja gazele de șist, gazele naturale prin Gazprom. Spuneți-mi, vă rog, acum, mai avem... Haideți să luăm un pic cu Statele Unite. Statele Unite este normal cea mai mare putere economică încă la nivel mondial și toate intervențiile care le-a realizat de-a lungul istoriei și mai departe, ați văzut că au fost pentru resurse. În primul rând pentru resurse energetice și vedem intervențiile în lumea arabă, intervențiile în Iran, în Irak și așa mai departe, în acum problemele care mai există în zonele de conflict, toate au la bază resurse energetice, în special energia, petrol. Sectorul energetic, corect. Deci chiar dacă Statele Unite utilizează o mare parte din energie din resurse proprii, inclusiv cărbune, inclusiv petrol în sudul Statelor Unite, petrolul care îl importă și este excedentar, îl depozitează în golurile rămase libere după exploatarea petrolului lor. Deci iată că petrolul și la ei merge mai departe și care... Două secunde numai ca să vă justific pe extraordinar aprecierea ce am citit acum recent un material, este așa că până în 2030 75% din energia lumii, cum spuneam, este dată de combustibili fosili. Da. Care ăștia sunt soliți, cum spuneați dumneavoastră, cărbune, 30%, dar 40% hidrocarburile, petrolul și gazele naturale. Exact ce spuneați, bazate pe... Exact. Asta va fi forța în continuare a americanilor. Da, vă rog. Normal că aceeași politică o are și Rusia, pentru că iară este o mare putere. S-a îmbogățit prin resurse. Și a ajuns o forță economică. Economică. Se bazează în primul rând pe resurse. Exact. Și să nu uităm că Rusia nu, ca și Statele Unite nu are atâtea resurse cât are Rusia, altele decât cele energetice.
Deci Rusia are și datorită teritoriului mare și a unor zone speciale, are resurse minerale de altă natură decât cele energetice. Aceste zăcăminte de fier, de metale rare, de toate, în așa fel, chiar și de diamante, în așa fel încât această dezvoltare pe termen mediu și lung a Rusiei, că este gândită, de aceea teza președintelui Putin pe energetică deocamdată numai. Da. Și am avut șansa să fiu la Academia de Mie din Sankt Petersburg împreună cu domnul profesor Ilia și alți profesori de la Universitatea din Petroșani să vedem ce înseamnă un sprijin vis-a-vis de universitate de acest talie. Și acum am cunoscut și conducătorul de doctorat al domnului președinte Putin. Dar importanța, aici se vede și prin teză, dar și prin practică, importanța pe care președintele Putin o acordă învățământului minier. Credeam că mine, spuneți importanța tezei și punerea ei în aplicare cu conflictul actual din Ucraina. Și punerea în aplicare, dar și importanța care o dă specialiștilor pregătiți de către aceste universități și din Sankt Petersburg și din Moscova pentru crearea unor specialiști de înalt nivel care se poate exploata rațional, la nivel înalt, tehnologic, resursele de care dispun ei. Și bineînțeles că aceste politici economice, energetice în primul rând, se bazează pe pleacă de la resurse. Exact. De la resurse. Exact. Și toate aceste conflicte pleacă și până la urmă converg către resurse. Pentru asta vedeți că estul Ucrainei, clar. Ce este? Cărbune. Da. Este mineral de fier. Sunt niște resurse extraordinare. Ianukovici vrea să pună, da? Vestul sunt... Mă rog, mai multe nu avem încă datele suficiente vestul ca să sunt spunem, dar teritorii ca fond, bogate din românești, poloneze, ca fond, ca fond sunt resursele. Și de aceea, într-adevăr, exploatarea gazelor de șist în România, că sunt la Pungea și că sunt în altă parte, la nivelul tehnologic mondial, dat de firmele cele mai mari, Chevron este una dintre cele mai mari firme din lume. Cum e cezul unei eoliene, cei o Slovacia. Exact, da? Exact. Cu respectarea normelor impuse de Uniunea Europeană, de normelor la nivel mondial de extragerea acestora, trebuie socotite aceste gaze ca o sursă alternativă și complementară la ceea ce avem la ora actuală. Pentru că poate fi folosită atât în România, aceste gaze pot fi folosite atât în România, cât și ca energie sau ca gaze de export în alte țări din cadrul Uniunii Europene. Pentru că am găsit aceste surse, avem o țară... Mai avem 5 minute, vreau să vorbim despre Marea Neagră din punct de vedere al gazului natural, care e înaintea gazului de șist și care se preconizează a fi... O resursă foarte importantă pentru stabilitatea energetică a României și la nivel de Europa, da? Dar aș vrea să vorbim și ca port din punct de vedere strategic față de celelalte porturi ale lanțului estic, ale pilonului acestuia estic, din punct de vedere al conflictului, cum am putea profita și dacă ce viziune aveți noastră în acest punct de vedere? Portul Constanța este cel mai mare port la Marea Neagră. Așa este. 120 de milioane de tone pe anual. De marfă care tranzitează prin acest port. Față de locul 2,40 numai. Exact. Care-i Odessa Ucraina, și da. Celelalte porturi sunt mult mai mici ca dimensiune și ca importanță implicit. Deci, mă rog, Istanbulul se zice că are și el o pondere oarecare, dar nu atât de importantă ca Constanța. Și ca atare, implicit, platforma petrolieră existentă. Și, cu ExxonMobil și cu Petromul, da? Exact. Și celelalte, și resursele găsite suplimentar față de cele cunoscute până acum câțiva ani, îi dau o importanță și mai mare acestui port și creează premisele ca România să continue o
exploatarea acestor resurse. Bineînțeles că această pungă de petrol se extinde sub Marea Neagră și înspre alte zone și probabil că nu e întâmplătoare independența Crimeei. Probabil că, sigur, și alte state vecine care au acces la resurse sau care trebuie să aibă acces la resursele din Marea Neagră nu vor ezita să le exploateze. Este o oportunitate, trebuie valorificată. Avem specialiști mari în domeniul petrolului, să nu uităm că Institutul de Petrol și Gaze din Ploiești și rog rădăcine lui la București, colaborați noastră, ca și coordonator, care colaborăm extraordinar de bine, au creat specialiști și utilajele petroliere și specialiștii noștri au lucrat la dezvoltarea industriei petroliere din întreaga lume, în special în țările nord-africane, au lucrat și lucrează și în continuare și au dezvoltat platforme petroliere proprii. Mai mult, eram pe locul 2 în lume la adâncimile de foraj petrolier după Statele Unite până în anii 90-90 și ceva. Să vedeți ce dreptate aveți și ce informat, pentru că un punct din strategie, din fundamentare pus în dezbatere opiniei publice, era, cum vedem noi, reindustrializarea României. Pe unul dintre măsuri e să vină ExxonMobil-ul, să vină investitorii străini, dar hai să folosim, dacă în premieră noi am fost pe locul 2, cum spuneați, la utilaj și petrolier, să facem noi platformele acestea, să execută sub asistența lor, dar cu tehnologia lor, dar cu echipamentul nostru și, de ce nu, cu 50-50, măcar forța de muncă pentru prospectare și pentru exploatare. Cu specialiști. Deci ar fi, asta ce ar însemna? Ar însemna de redeschiderea unui combinat două siderurgice? Deci, că ele când se redeschid? Se redeschid, să facă angajări când ai o continuitate și un buget preliminat pe curs de câțiva ani. Și aici există zeci de ani. O redezvoltare a industriei petrochimice, o redezvoltare presupune, a industriei... Exact, presupune industriei, pe orizontală. Sunt soluții. Tot de la, domn profesor, chimice, tot de la energie. Tot de la energie. Hai să fie și la noi un război al investițiilor, al dezvoltării economiei și al forței de muncă. Deci, degeaba energie, motorul... Ca o concluzie, dar ca o temă care trebuie dezvoltată în continuare. Cu altă ocazie. Trebuie neapărat să profităm de toate resursele energetice care le avem. Și aici, chiar dacă încep cu energia, cu resursa de suflet, cărbunele, huila din Valea Jiului, dar nu trebuie să neglijăm nici lignitul din bazinul Ordenii, nici metanul care l-avem, nici resursele petroliere care l-avem, nici gazele de șist. Deci toate aceste resurse care le avem, cu exploatarea în sistem ecologic, trebuie... Asta ce înseamnă, domn profesor? Înseamnă crearea locuri de muncă, înseamnă depășirea numărului de pensionari actual de forță activă, asta înseamnă bani la bugetul statului, asta înseamnă indirect acordarea celor alocații, acelor sporuri, acelor tot ce cer sindicaliștii pentru minerii pensionari, pentru cei activi, pentru tot. Înseamnă creșterea PIB-ului, înseamnă dezvoltarea cercetării științifice. Mă scuzați că nu am spus asta primul. Înseamnă dezvoltarea chiar a cercetării științifice. A tuturor sectorilor de activitate. Înseamnă progresul României. Asta e energia, nu întâmplător. Ca o concluzie, România. Putin și-a făcut o teză de doctorat și nu întâmplător este priceput în a-și implementa niște teorii. Deci înseamnă progresul României și de asta avem nevoie. Da. Vă mulțumesc, domnule profesor, ne-am încadrat și a fost o discuție, consider eu, destul de realistă și pertinentă și, mă rog, adevărată, nu am băgat din top, nu am spus lucruri eronate, chiar lucruri care sunt de noutate, legate de același subiect care nu se va epuiza niciodată, și cu altă ocazie vom dezbate și aceste subiecte. Mi-ați demonstrat că m-ați pus la încercare tare tot în seara asta și ne-am pus reciproc și cu siguranță vom mai invita și sper cât mai mult spre tehnică și cercetare științifică și mai puțin sunt spre politica, care și asta trebuie făcută, dar coordonată și corporată cu rezultate în economie. Vă mulțumesc și mulțumim telespectatorilor, o seară bună în continuare. La revedere!
Ha, ha, ha.